să vedeți cuvântul țigan și vă spun eu că nu există cât două. Odată, în Carta pentru Legionari, unde mișcarea legionară era, se publica un articol în care, fals, se făcea o referire la faptul că legionarii ar fi produs bani faci. Și acolo se spunea că, domnule, de curând se ocupase niște țigani cu producerea de bani faci. Și a doua oară, când Foria Sima, și cu asta bată, așa când Foria Sima spune că în momentul în care a intrat clandestin în țară, a fost găzduit de o familie de țigani, care, din nefericire, după aceea l-au dat pe mâna jandarmilor. În rest, nu mai există nicio conotație asupra fenomenului țigănesc, pentru că și în trecut, și în ziua de azi, fenomenul antisocial, care există din partea țiganilor, este o realitate, nu din partea tuturor țiganilor, dar există, așa cum există o mafie rusească, o mafie italiană, există și o mafie țigănească de amploare. În perioada interbelică nu era foarte răspândit, pentru că autoritățile își făceau datoria. Simplu ca bună ziua. Dacă azi se complac